ceat o gură de apă înainte de apă. Am glumit. Așa. Oscar, apă. Tezezet. Înainte ascultam sute. Că Oscar este unul dintre artiștii mei preferați din România la momentul actual. Cred că nu mai este un secret. Nu cred că există așa ceva. Gen, nu cred că există confuzii că n-ar fi. Chiar sunt hypuit aproape la orice scoate Oscar și Oscar chiar e bun. Știu că s-a schimbat din Victor, s-a schimbat în Fix și Lipsa. Nu știm de ce, nu știm cum. Aie. Nu o să aflăm niciodată, cred. Așa că eu zic să intrăm direct în pâine. Apă, Oscar, apă pe fundal. Nu cred că e nimic ca subliminal pe aici, niciun caz. Că am albume la care nu văd chestii subliminale. Parental Advision, asta se știe, Advisory. Și da. Da, e ce trebuie. Apă. Featuring Amuli. Picioarele tale, chiar dacă timpul-ți va arăta că nimic nu-i ceea ce pare. Cred în pasiune și în schimbare. Simt că suntem limitați de niște bariere mentale. Te naști întunecat de lună și orbit de soare. Și crezi... A, da, am uitat să specific, eu am ascultat albumul ăsta. Dar merită o reacție, cum a meritat și Slayer, merită și apă. Sincer, merită. Ești doar cu frustrări interioare. Ăsta e drumul către orice viciu. Dumnezeu e detectiv, tot ce așteptăm e un indiciu. Frumoasă asta. Dumnezeu e detectiv, tot ce așteptăm este un indiciu. Plus că au mai fost te naști întunecat de lună și orbidă soare. Oscar este cam la alt nivel liric din noua generație, sincer, e la alt nivel. Și acum întreb, oare asta mi-am dorit să fiu? Cior în succes și cu celălalt în sicriu. Nu știu. Și acum întreb, oare asta mi-am dorit să fiu? Cu picior în succes și cu celălalt în sicriu. Nu știu. Asta mi-am dorit să fac cu viața mea, să o scriu. Asta m-a ținut viu. În lumea asta ciudată cu nuanțe de ce nu știu. M-am dedicat cu totul și sunt ce am vrut să fiu. Când am realizat că am reușit, vedeam doar partea bună. Nu știam că viața asta vine mână în mână cu depresie, răutate, anxietate și se adună. Dar nu regret nimic, trecem prin asta împreună. Mi-amintesc când am dat primul meu battle cu Oscar la 12 ani și acum trăim viață de rockstar. Concerte prin țară, Panorama și eu vom posta. Ne-ntoarcem acasă, frai, cu buzunarul gros. Ajuns aici, nu știam că stilul ăsta va costa. Sănătatea, dragostea și moralul pe jos, da. Asta-mi vrut să fac, asta mă mișcă, mă. Și zi-mi cine câștigă dacă nu riscă, mă. Și acum întreb, oare asta mi-am dorit să fiu? Cu un picior în succes și cu celălalt în sicriu. Nu știu. Și acum întreb, oare... By the way, o strofă foarte bună, foarte bună, Amuli. La mulțumesc, serios. O strofă foarte, foarte bună de la Amuli. Și un intro foarte bun. Un intro chiar foarte bun. Asta mi-am dorit să fiu. Cu un picior în succes și cu celălalt în sicriu. Nu știu. Și azi e doar o simplă zi. Lasă drogurile și ascultă-te pe tine o zi. Mă plimb pe nisip alb, îmi curge sânge din nas și n-am poftă de mâncat. Prea multe gânduri în cap, simt că mă doboară. Cu în armată gătea carne de cioară. N-are cum să mă mai doară. Mama e îngerul meu, regina castelului meu. Am pus familia pe primul loc mereu. Și când zic familie, mă refer la mama, bunica și bunicu. E prima oară când lăcrimez în timp ce scriu un vers. Nu vorbesc de bani, că zic că sunteți ce am mai de preț, yeah. Versurile cred că le prinde și voi, nu?
Nu cred că trebuie să mă apuc să le răspund eu iar de două ori. Ți-am dat mai multe șanse decât ai dat ușaturi în noaptea în care m-ai înșelat. Uneori mă întreb dacă a doua zi când te-ai trezit cu ăla în pat ai regretat. Oscar rănitul iarăși. Doamne, și pe Ștefan Trei a fost rănit și pe apă. Deci Oscar, cred că pe fiecare album de-al Oscar e o piesă în care e rănit. Cred că în afară de Sin City, pe aproape fiecare material Oscar a fost rănit din dragoste. Îmi pare rău de el, sincer. Hai să-l ajutăm pe Oscar. Iar de atunci tot ce fac e să nu fac nimic. Nimic nu poate să schimbe felul în care mă simt. Sunt doar eu și cu mine și așa a fost de prima dată. Toți aruncă cu bolovan în mine casă de piatră. Prea multe haine în dulap ca să ies din el. În orice oraș în care mergem distrugem camere de hotel. Toate târfelez la fel, nu te aștepta la altceva. Nu-ți dori să devii altcineva. Vreau să fiu sober, creierul vrea să se miște. Cum s-o evit când am linii până și în cuvântul liniște. Cum să evit când am linii până și în cuvântul liniște. A trebuit să o repet, sincer, a trebuit. Wow. Când eram copil, e weekend din nou, roagă-te să nu murim. Amin. Tunec. Cred că, nu știu cum se zice, are legătură cu Lil Wayne. N-am fost eu cel mai mare fan Lil Wayne, dar are legătură cu Lil Wayne, stăla asta. Nu știu dacă se pronunță Tunechi sau Tunechi, una din două. Sau Tunechi, sau, problemele mele cu pronunția pe care le știm cu toții și nu cred că mai are sens să le spun iarăși. Da, cu Ian. Am reușit, mai ai ceva de comentat? Tunci se pronunță, ok, se pronunță tunci. My bad, tunci, da, tunci, dar legătură, prostie, mulțumesc frumos și relați, step up. Îmi amintesc cum râdeați când ziceam că o să fac. Sincer să fiu, vă mulțumesc fiindcă m-ați motivat. Sunt dedicat, pasionat, asta spar. Târfu, am reușit, mai ai ceva de comentat? Îmi amintesc cum râdeați când ziceam că o să fac. Sincer să fiu, vă mulțumesc fiindcă m-ați motivat. Sunt dedicat, pasionat, asta mă spar. Mă duce după, te sărută, te aude pe mine, mă ascultă. Vreau să uite și uite că uită, se uită la mine, se udă. Eu și frații mei avem un principiu moral, dar să nu ne certăm de la târfe, droguri sau bani. Fut atâtea parașute fiindcă sunt aerian. Pot să dor fără pene, dar nu pot fără un zan. E simplu, logic, clar, cum vrei să reușești dacă n-ai un plan. Am sacrificat tot ce am, așa că n-am cum să dau voie să zici că nu-s real. N-am timp, omor beat-ul sadic, de capul meu batic, flow-ul tău e antic. Bitch, you know I got it, am o urgență, am omorât tot ce puteam, numi concurență. Nu suntem pe aceeași frecvență, dacă dau din cap, o fac din complezență. Am o permanență, dependență de esență, tratez cu indiferență. Fraierii de cea mai joasă speță, care judecă după aparență și rezolvă problemele în violență. Viața e un film, apar într-o secvență, îți învățăm pis. Doamne, mi-a plăcut mereu cum a făcut asta la violență, gen violență. Auziți, stai, cum era, stați așa că am versurile aici. Rezolvă problemele în violență. Ascultați aici, am iubit mereu cum a fost asta, nu știu de ce. Da, dacă e un secret, îmi place să ascult cele mai mici detalii din ce se spune. Diferență, fraierii de cea mai joasă speță, care judecă după aparență și rezolvă problemele în violență. Viața e un film, apar într-o secvență, îți învățăm pizda ce înseamnă potență, pentru că tu n-ai destule experiență. E vorba de perseverență și sabia la adolescență. Dacă mă vezi, spune-mi alteță și după fă o referență. Oschi, târfu, am reușit, mai ai ceva de comentat? Îmi amintesc cum râdeați când ziceam că o să fac. Sincer să fiu, vă mulțumesc fiindcă m-ați motivat. Sunt dedicat, pasionat, asta spar. Târfu, am reușit, mai ai ceva de comentat? Îmi amintesc cum râdeați când ziceam că o să fac. Sincer să fiu, vă mulțumesc fiindcă m-ați motivat. Sunt dedicat, pasionat, asta stăm timp. Omor beat-ul sadic, de capul meu batic. Flow-ul tău e antic, bitch, you know I got it. Bitch, you know I got it, bitch, you know n-am timp. Omor beat-ul sadic, de capul meu batic. Flow-ul tău e
romantic. Bitch, you know I got it. Bitch, yeah, bitch, bitch, you know I got it. Yeah, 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 yeah. În sfârșit am ieșit, mamă, nu mai sunt sărac. Acum mă sună târfe, dar le dau cu ocupat. Țin o târfă-n casă, dau unea ca-n aparat. Tică specială, merg cu ea spre bancomat. Scot un tean de ceava, 5 minute, sparg instant. Mă sărută în frunte, mă-ntreabă pe care cap. Vede un Nintendo, să miră că pot să trag. Repet de grav, n-ai crezut mai bine prins o celulă decât închis în mine. Mi-e mai lejer să dau cu fit oricărei pizde străine. Te lauzi numai cu firme, dar știe lumea că-s filme și se transformă în fake-uri doar că-s purtate de tine. Yeah. Minion, faci tu rega pion, gheață ca un schior, dragoste cu pidon. Șase saci un sifon, mai șarpe ca piton, undercover spion, ești mai vechi ca Flintstones. Și asta cu ești mai vechi ca Flintstones, eram acolo când au zis-o prima oară. Dar de ce? Dar sincer, după dacă o asculti, dacă o asculti, are... E cu walking. Face care cruci, vezi pe care încuci. Nu pasă dacă fugi, scoate ceai în blugi. Toți au coaie nuci, am pe masă fulgi. Toată lumea suși, dar față în față curge. Avem dosare și pizde, sunt tare în bus. Sânge din ambele nări, nu-i vorba de muse. Lasă seara atenția pe vreo 6 glugi. Lacrimi, lacrimi, frumoasă piesă, oricum, stai mă, cum ai zis că se pronunță, stai, tiunci, cred că, băi, nu știu dacă e tiunci, tunechi, nu mă înjurați, oricum, a doua piesă este chiar ok, n-am să mint, nu este cea mai bună parte an, după material, asta pot să vă spun de acum, dar totuși este o parte an, ceea ce înseamnă că e bună, n-am auzit părțerele de la Ian. Sincer. Oricum, lacrimi. Și uneori e așa de greu să mă obișnuiesc cu ideea că tu nu o să mai poți să mă vezi. Ea mă vrea doar pe mine, iar eu vreau doar succes. Ne iubeam așa mult, ne certam așa de des. Restul a trebuit să plec. Simțeam că e momentul să aleg. Dar nu vreau să mă cert sau să mă învârt în cerc. Dar orice aș face, oriunde mă duc, gândul meu zboară la tine, oriunde mă duc. Oriunde mă duc, yeah, oriunde mă duc, yeah. Gândul meu zboară la tine, oriunde mă duc. Oriunde mă duc, oriunde mă duc. Gândul meu zboară la tine, oriunde mă duc. Oriunde mă duc, yeah, oriunde mă duc, yeah. Gândul meu zboară la tine, oriunde mă duc, yeah. Și acum zâmbesc când îmi amintesc cât de mult credeam că o iubesc. Nu mă voia pentru cine sunt, îmi sugea din succes. Iar de atunci și până acum mi s-a întâmplat asta prea des. Am muncit din răsputeri pentru tot ce am acum. E și normal să fiu așa mândru de mine acum. Noi pericole apar, trebuie să stau ferit. Tot ce mi se întâmplă acum se întâmplă doar pentru faptul că merit. Până să ajungem aici, eu și oamenii mei am avut de suferit. Dar nu mă plâng, fiindcă toate astea m-au făcut doar mai puternic. Stilul meu de viață a fost întotdeauna un pic mai diferit. Sunt cu două fete zi de zi, una e rea, una e bună, asta nu mi-e scară-n pic. Asta e bună, una e rea, una e bună, asta nu mi-e scară-n pic, gen rău și bun. Într-un an am adunat atât de multe vicii. Tot ce vreau e să mă calmez, nu mă pot opri. Chiar și așa, totul merge bine în viața mea. Știi că viața ta e și viața mea. Ești mai bună decât dimineața mea. Totodată avem totodată. Ești mai bună decât dimineața.
Dude. Voiam totodată, deschideam calendarul, fiindcă voiam totodată. Mi-e tot una, nu-i gagică mea, e tot una. Am adus o târfă, Iana a adus tot una. Asta înseamnă două, ne culcăm dimineața pe la 9. La 12 e ce caut și nu înțeleg ce caut. Cu sticla-n mână în cadă, oare așa am dormit? Tot ce mi se întâmplă acum se întâmplă doar pentru faptul că merit. Până să ajungem aici, eu și oamenii mei am avut de suferit. Dar nu mă plâng, fiindcă toate astea m-au făcut doar mai puternic. Stilul meu de viață a fost întotdeauna un pic mai diferit. Am avut de suferit. Doar mai puternic. Până să ajungem aici, eu și oamenii mei am avut de suferit. Dar nu mă plâng, fiindcă toate astea m-au făcut doar mai puternic. Stilul meu de viață a fost întotdeauna un pic mai diferit. Frumos, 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 frumos. Acum urmează ce suntem. O să sar peste o parte, peste o anumită parte, cred că știm cu toții peste care parte, fără nicio ură, fără nicio râcă, fără nicio nimica, doar din simplu fapt să mă salvez. Sincer, opinia mea este că, cred că nu e cea mai bună piesă de pe material, punct. Nu e cea mai bună piesă de pe material. Restul albumului poate ofere mult mai mult decât ce oferă Ce Suntem. Ce Suntem a fost, cred că, o piesă mai mult de promo al albumului. Cred că și prima, singura care a fost cu video, după a ieșit cu timpul zboară cu Deliric. Dar Ce Suntem, na, mi se pare un pic în plus pe material, ceea ce știm, e alt film. Dar totuși nu e rău, e bun, e bun, e bun, dar nu e, parcă nu are legătură într-un fel sau altul. Ce Suntem? Singur. La drop. Din păcate aici trebuie să ne oprim. Fix ce lipsea ex Victor. O piesă foarte bună, cu un beat foarte bun. Și-a schimbat numele. Fix ce lipsea, nu știu de ce, dar oricum. Efectiv iubesc beaturile de genul. Le iubesc. Je ne parle pas de vie. Sunt în carantină, dar am nevoie de sex. Cred că voi intra în ea și după nu o să mai ies. Papi tu zens, ca să-i dau mai mult sens. Știe fiecare vers și suck in the dick with no hand. Ăsta-i șac. Cred că asta și Venă ar fi piesele mele preferate de pe material. La mă cel mai serios, gen maximul de favorit. Cred că la piesa asta știu fiecare vers. E wow piesa asta. Deci când am auzit beat-ul prima oară, m-am căcat pe mine. Fac o rocadă, ascult rock în cadă. Nu-mi place apa carbogazoasă, astăzi este zi de plată. Nu-mi place apa carbogazoasă, astăzi este zi de plată. Pun o altă coardă în acoladă, își dă drumul deodată, îmi face patul baltă, nu mă supăr fată. Are un iubit acasă, dar voia o escapadă. Vreau doar să mă asigur că nu ești de la gardă, așa că îți voi da tricoul jos doar ca să fiu destul de sigur că nu ești ca plată. Nu merg la party, vin doar la after. O dau de parcă, mă cheamă Ștefan Carter, sunt the goat, sunt o capră, i-am zis fără se... Ștefan Carter, the Carter de la Lil Wayne. Sentimente sau regrete, fac două piste să se certe pe un blond cu plete. Mă piși pe vizualizări, n-o fac să fie cool. Omor orice beat trap, nu mă satisface destul. Păpușo, ești prea înțepată, ai greșit. Albumul ăsta nu-i vudu. Momentul e acum, promit că nu jur, dar cine ești tu? Nu beau robitul, țin, am probleme cu tu și tu. Dar tu și tu, veniți acum, stați la... Stai că acum am prins-o. Păpușo, ești prea înțepată, ai greșit, albumul ăsta nu-i voodoo. Wow.
Ok, acum am prins-o. Acum am prins-o. Dar cine ești tu? Nu beau robitul sin, n-am probleme cu tu și tu. Dar tu și tu veniți acum, stați la perete, tu. Asta mi-a plăcut mereu, nu beau robitul sin, n-am probleme cu tu și tu. Dar tu și tu veniți acum, stați la perete, tu. Mi-a plăcut mereu cum a rimat aici. Arunci cu ură în mine, n-o să-mi pese vreodată. Atâta timp cât gagică t-am votat la X-Factor. Ești weird flex. Preu degeaba coaie, piesa ta e o sărăcie. Când eram la grădiniță, furam orice jucărie. Când maică mea m-a prins, am dat de dracu. M-a pus să stau 5 minute la col și ghiși ce am stat pat. Gangsta shit. Bă, cum să fim atât de gangster, mă? Cum? Nu știu ce probleme ai avut tu în familie, dar ce observ până acum este că îți lipsește tactul. O să te terorizez, o să sfârșești ca Alexandru Papadopoul în arest. Crede-mă, sunt fix ce lipsea din rap-ul românesc. Am zis că n-o să-ți fut femeia, dar încep să mă răzgândesc. Și mi-amintesc, îmi dădeai teroare în cartier. Acum merg la magazine și casier. În rest, ești bine. Îmi pare bine că ne-am futut, dar îmi pare rău că nu mai mi-amintesc de tine. Mă cheamă Ștefan, am ceva ce o să te aline. Pizdo, suntem la fel, amândoi suntem plini de mine. By the way, pizdo, amândoi suntem la fel, suntem plini de mine. Lucrăm la firma noastră de streetwear, îmi materializez viziunea, fă și tu la fel. Am terminat. A fost minunată piesa asta și încă o iubesc maxim. Timpul zboară, featuring de Lyric. Oricum, fix ce lipsea, a.k.a. Victor, e cea mai corny. Na. Timpul zboară, cu de Lyric. Vreau să te răsplătesc pentru faptul că m-ai făcut și să-mi cer scuze pentru răul pe care l-aduc. Dacă aș putea și întoarce totul de la început, doar ca să profit mai mult de timpul nostru petrecut. O, Doamne, timpul zboară, timpul zboară. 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 Ok, vreau să văd ce mă iubește, doar că dragostea e oarbă. Vreau să ies din corpul ăsta și să mă transform în apă. Dacă ai o problemă, întreabă, ești fratele meu până la capăt. Împărțim păcate, greșele asumate, nu putem lăsa nimic să ne despartă. În ultimul timp simt că nimic n-are sens, simt că tot ce iubesc mi-aduce doar stres. Nu la asta m-am gândit când a zis că vreau succes. Sunt doar eu și cu mine privind tot ce am ales. De ce toată lumea râde, n-am zis o glumă. Nu înțelegi nimic, doar îți place cum sună. Am întrebat faima ce gust am, ca să pot să înțeleg de ce mă consumă. Mi-a căzut moralul, poți te rog să-mi ridici. Multe dume pe aici. Am întrebat faima ce gust am, ca să pot să înțeleg de ce mă consumă. Deci toată lumea are de la mine o glumă. Nu înțelegi nimic, doar îți place cum sună. Sunt multe. Și dacă ar fi să le iau pe toate, credeți-mă că la unele piese am luat 10 minute să discutăm despre fiecare. E cald rău și nu plouă pe aici. Ăsta e avionul gândirii mele. Talentul pe care l-am e copilot. Și înainte să încep decolarea, trebuie să mă asigur că familia e pe primul loc. Am turbulențe, zbor peste strențe și oameni cu prea multe fețe. Tot să se învețe că unii învață. Zburăm împreună prin furtuni și ceață. Înghid două zenuri deodată și știu că nu ăsta e răspunsul viață. Și știu că provine din nesiguranță, dar mă face să uit de tot ce mă pasă. Vreau să te răsplătesc pentru faptul că m-ai făcut și să-mi cer scuze pentru răul pe care l-aduc. Dacă aș putea și întoarce totul de la început, doar ca să profit mai mult de timpul nostru petrecut. O, Doamne, timpul zboară, timpul zboară.
picioare de parcă scovoare de Aladdin. Ce-a vrut să pare și noi după ce ne trage pe sfoară ne Aladdin. Te-am văzut numai ești ce-ai fost. Am vrut să te cred, am picat de prost. Am ajuns să plătesc același cost. M-am schimbat și eu să mă ridic de jos. Cine-i cu mine la greu că vă văd doar cu mine la bine mă jur. Cine-i cu mine când pic deschid ochii să văd că nu-i nimeni în jur. Nu jur de ei că nu cred în ei. Judecata d-apoi e în timpul zilei că nu-i judecă nimeni pe-a tei. Boxează singuri împotriva umbrei. Simt ceasul la mână ca niște cătuși. Un prizonier legat de trecut. Și-o cetic ce nu tace ca niște cartușe. Ce-mi străp un pieptul până a tăcut. Aș da timp înapoi să mai bag o fisă. Dar aș face la fel de la început. Prin bune, prin rele trec peste toate. Înclin să cred că ele m-au făcut. Am vrut banii, nu faima, că faima pe foame. Nu-i fanii, că faima am avut. Am fugit după bani, am faimă și bani. Tânjesc după timpul pierdut. Măsor averea în clipe, țin la ea. Dar o spar cu familia și frații. Și-mi pare rău că nu mai am luxul să pot să o împar și cu alții. O, Doamne, tine. Da, da, e aceeași strofă, basic de lyric. Dar nu era gen, chiar nu era. E cam aceeași strofă, basic de lyric. Dar, na, cred că am început să ne obișnim cu toții cu strofele de genul de la de lyric. Și le acceptăm pentru că totuși nu sună rău. O, Doamne, timpul zboară, timpul zboară. O, Doamne, timpul zboară, timpul zboară. O, Doamne, timpul zboară, timpul zboară. Bă, bună piesă, Oscar, de lirica a fost cam aceeași strofă, n-are sens să o discutăm pentru că o știm cu toții. Dar, Aripi, featuring Amuli. Aripi featuring Amuli este o piesă chiar ok. Glumesc. Nu, dar chiar e Caterinca, chiar e Caterinca, chiar e Caterinca, Aripi. I'm sorry, honey. I'm afraid he didn't make it. Ia al film aici. Demule. Și ce beat a făcut aici Dem. Dude. Să zbor, să mă deconectez, dar mă întor. Fata ce-aș placa, n-o mai zbor. Degeaba dinăuntru sunt mor. Ți-am zis, baby, n-am timp să mă joc. Pentru mine, baby, muzica e dor. Știai că sunt făcut să mă stor. Că tot ce vreau să fac nu mă întor. Am ajuns să ne chinuim, să ne unim. Cum e posibil, baby? Știu că amândoi ne iubim, dar ne revenim acum sau murim, baby. Știu că am încercat să ne oprim, nu iese pentru că nu ne dorim, baby. Dar așa ne amăgim, cât s-o mai lungim. Dacă o să mor, că rănile astea mă dor. Le tratez cu versuri și alcool. Un înger în orașul păcatelor. Pleacă tictil când adorm. Șterge cu degetul ce-ai rămas pe telefon. De fapt nu dor, văd cum se îmbracă pe hor. Crede că nu mă prind, mă minte iară și iară. M-am născut într-o seară, dar nu m-am născut aseară. Răspunsul era sunt nasul meu, acum e fix în ară. Îmi cumpăr atâtea haine, dar inima tot e goală. Prietenele tale mă urau, le făceam în ciudă. Erau geloase pe tine, fiindcă voiau să mă fută. Am avut de ales stres sau succes. Niciuna nu poate să-mi ofere mai mult decât sex. What the fuck? Where the love go? Părul scurt și bretonii zic Tokyo. Toate târfele din jurul meu alergă numai după Coco. Și-mi iau mai multe filme decât premiile GoPro. Mai știi?
Când eu și tu eram noi, când eu nu eram eu fără tu, când tu nu erai tu fără eu, când eu nu eram el și tu nu erai ea. Mă repet, încă trebuie să-l ajutăm pe Oscar, încă trebuie să-i oferim suport emoțional cu toții, pentru că săracul nu mai poate. Mă repet. Shit. Vena. Deci Vena, v-am spus, e unul din este unul din preferații mei. Oscar e din 2014 și tot nu i-a ascultat și e așa trist, ce? Oscar e din 2014 și tot nu i-a așa ascultat și e trist asta. Bă, Oscar, sincer, nici eu nu prea puteam să ascult, să mă făcuiesc cu, dacă există termenul de făcuit, nu mă futeam cu sound-ul lui și cu el ca și artist, în niciun caz, mai ales în tinerețe, că acum sunt mare bătrân, dar na, eu sincer de când am început să ascult Oscar a fost de oriunde mă duc pe acolo sau Banii cântă cu diavolul la masă, cam de acolo, până atunci am fost Oscar, nu, da. Da, e mai bun de ceva timp și e normal, pentru că evoluție, păcat ar fi să nu fie evoluat, gen, că era puși cu potențial. Vena, featuring Ian, una din preferatele mele, după material, la modul cel mai serios. Deci, Doamne, cum intră piesa asta ca și energie și ca, gen, asta live rupe. Dau în coate dacă e o problemă. Doua zi mă bă și zar pe scenă, de la un pumn nou am în venă. Dacă e o problemă, yeah. Venă, nu mă plâng, de la un pumn nou am în venă. Nu dau în spate, dau în coate dacă e o problemă. Am în mire, eu de fapt stau sub penă. Una suprafa, doua zi mă bă și zar pe scenă. De la un pumn nou am în venă. Nu dau în spate, dau din coate dacă e o problemă. Am un milion de fapte, stau sub penă. Până suprafă, doua zi mă băi și stai pe scenă. În fiecare dată când omor un beat, îl chem pe Ian ca să fiu sigur că e hit. Știu că nu-i vacanță, dar nu te teme. Las o târfă ca busul când îi zic că-i prea devreme. Sunt cu capul lor ca un delta plan. Nu ies din casă, sunt sedentar. Stau în Giulești, dar sunt mercenar. Mănânc pizza ca un canibal. În inima și minimar. Nu simt buza, am și un țintar. Stop, sunt bine, sunt top. Sunt bine, sunt top, sunt top, sunt bine. Am niște hater pe mine. Când mă văd, se cară ca o pâine. Avea un imperiu. Se cară ca o pâine. Eu acum te spas printre ruine. Te pași cu târfa pe care nu vreau să fut. Te face de râs, îți dă coate în purtă în club. Venă, nu mă plâng, de la un pom nou am un venă. Nu dau în spate, dau din coate dacă e o problemă. Am un milion de fapte, îți dau sub venă. Una suprafă, doua zi mă îmbăi și zar pe scenă. Nu mă plâng, de la un pom nou am un venă. Nu dau în spate, dau din coate dacă e o problemă. Am un milion de fapte, îți dau sub venă. Una suprafa, doua zi mă îmbăi și zar pe scenă. Spune ce produci. Și are fapte, stă în stradă, faci liniști, tragi muci. Are clasă, stă în casă, nu ți iese să faci cruci. Bani dulci, nu plătesc, faci abuci. Dacă am o renica zombie, îți pleacă mintea, merge în toti. N-o să creadă în Dumnezeu, dar crede în soti. Mușcă banii noștri. Asta cu n-o să creadă în Dumnezeu, dar crede în Zodi. Cum a fost atunci când a ieșit? De unde m-a lovit Maxim? Uită-te în oglindă. Mă uit pe vizor, observă doar publicul țintă. Pe scenă publicul țipă. Nu fac degeaba dacă am publicul în elită. Ven, nu mă plâng, de la un pumn nou am ven. Mă dau în spate, dau din coate dacă e o problemă. Am un milion de fapte, stau super. Una suprafă, doua zi mă văd și zar pe scenă. Nu mă împânt, de la un pumn nou am un fel. Nu dau în spate, dau din coate dacă e o problemă. Am un milion de fapte, stau super. Una suprafă, doua zi mă văd și zar pe scenă.
ce sar pe scenă. Yes, sir. Cred că cea mai una dintre cele mai bune și nu știu acum sincer care două îmi place mai mult, Ian și Asteca sau Ian și Oscar. Nu știu care îmi place mai mult, pentru că fiecare are aturile lui, fiecare două are aturile lui. Trebuie să o gândesc sincer, pentru că amândouă două sună bine și am auzit că trebuie să iasă XX cu Ian și Oscar, din câte am înțeles. Nu știu. Oricum, oriunde mă duc featuring Ian, asta e destul de vechi, oriunde mă duc a ieșit de ceva timp. Am pus în mijlocul grădinii o floare de colț. Orice spun... Știu că n-am auzit-o prima oară pe asta. Am pus în mijlocul grădinii o floare de colț. Eram... Eu dumă doar că nu poate să înțeleagă toți. Îmi calculez energia în volți. Succesul, faima și recunoașterea nu sunt făcute pentru toți. Poți să te omori și în living. Poți să te omori și în living. Arată ca o doamnă, te tratează ca pe zdranță. Pleacă de acasă când adon se face de dimineață. Din feze pe piese, la petrece pe mese. O face ca să conteze, trăiește să se distreze. Mesaje pe WhatsApp, pe telefon mereu. Nu vorbește cu Andreea, ăla-i de fapt numărul meu. O sumă mare de bani nu te face mai special. O pizdă bună futută nu te face Don Juan. O minte mai deschisă nu te face spiritual. Și niște păruc nu te face Oscar. Oriunde mă duc, trebuie să mă învârt. Am făcut niște greșeli, dar jur că nu mă mai uit în trecut. Cu panarame nu discut, nu mă ascund. Mă uit în oglindă și zâmbesc, fiindcă știu cine sunt ea. Oriunde mă duc, trebuie să mă învârt. Am făcut niște greșeli, dar jur că nu mă mai uit în trecut. Cu panarame nu discut, nu mă ascund. Mă uit în oglindă și zâmbesc, fiindcă știu cine sunt ea. Uneori simt că sunt binecuvântat, alteori mi se pare că totul e împotriva mea. Târvele astea vorbesc în continuu despre toți, pentru că nu sunt în stare să fac altceva. Crede-mă, nu vrei beef, te repezi ca un gif. Te repezi ca un gif. Treduri și un spliff, nu te fac chif-chif. Te detest oamenii care dau cu ură fără motiv. N-ai cum să fii artist dacă nu ești inovativ. Când într-un studio se umflă pe frunte o venă. M-am lăsat de battle că am făcut prea mulți rapper de jenă. Dar pe YouTube pare că eram vai de viața mea, pentru că au vrut mereu să mă pună într-o lumină rea. Yeah. Doamne, ții minte când a scos Doom Master, am acolo wow. Și după când... oricum, Oscar a avut niște dume foarte bune la battle încă de atunci. Știu că a avut un battle cu Nelly. La început o rupsese, după o sunt jurături, dar gen la 12 ani avea alte așteptări. Și oricum la 12 ani rupsese pe Nelly destul de frumos. Și asta, ți minte că mi s-a părut de amuzantă că a dat linia asta și după i-au comentat băieții de la Battle MC România, i-au comentat blană piesa sau ceva de genul. A fost atât de amuzant și după toată lumea acolo în răspunsuri. Dar vedeți că a zis asta, a zis asta. Era acolo, mă duc, trebuie să mă învârt. Am făcut niște greșeli, dar jur că nu mă mai uit în trecut. Cu panarame nu discut, nu mă ascund. Mă uit în oglindă și zâmbesc, fiindcă știu cine sunt ea. Oriunde mă duc, trebuie să mă învârt. Am făcut niște greșeli, dar jur că nu mă mai uit în trecut. Cu panarame nu discut, nu mă ascund. Mă uit în oglindă și zâmbesc, fiindcă știu cine sunt ea. Până la șef, ne până la șpiț. Mă dăm la schimb, mă dăm un plin. Mă deschide la șpiț, face față la dins, toate pizdele crin. Dă-mi bucăți prim, mă confundă cu un pin. Mă tot sună resping, nu mai știu ce zic. Cam pizd de chis, că mi-i deschid. Toate de gay skin, sare viață cam film. Magic, frații stradă magic. Am taci stradă trafic. Marfă pe gura plit, yeah, yeah. Pare falit, marcă banul ca ring. Tare ca ring, nu pun bot în vorbe, n-am timp. Până nu regește despre câte sute vinți. Dar te știe cartierul despre câte sute minți. Întrebarea mea finală, oare câte sute atingi? Fila de gabor care au fost odată a mici. Oriunde mă duc, trebuie să mă învârt. Am făcut niște greșeli, dar jur că nu mă mai uit. Efectiv, Ian e genial, e genial pe piesa asta. A avut un flow și un delivery. Ce trebuie? Uit în trecut, cu panarame nu discut, nu mă ascund. Mă uit în oglindă și zâmbesc, fiindcă știu cine sunt ea. Oriunde mă duc, trebuie să mă învârt. Am făcut niște greșeli, dar jur că nu mă mai uit în trecut. Cu
cu panarame nu discut, nu mă ascund, mă uit în oglindă și zâmbesc fiindcă știu cine sunt, yeah. Yes, sir. Wow, și ajungem la finalul materialului. Ultima, fix așa se numește, ultima ploaie, gen ultima ploaie. Ok. Ok, oriunde mă duc, chiar a fost Caterinca și încă este. După atâtea ascultări am terorizat piesa asta cu replay-uri și încă sună bine și încă aș mai asculta-o. Ultima ploaie, outro, deci outro ăsta. Sin intro Lil Wayne. Atea referință la Lil Wayne pe materialul ăsta. Be something more than what you see in the mirror. Let the world be you, man. Don't let them judge you, because the mirror can't judge. You judge what you see in the mirror. Vrem să ne schimbăm, din nu prea știm cum. Facem chestiile, de-asea suntem oameni buni. Mă duc la Starbucks să-mi iau ceva bun. Mi-au scris numele pe pahar fără să le spun. Asta-i lumea mea în care sunt stăpân. Ăsta-i riscul pe care trebuie să mi-l asum. Ăsta-i momentul în care trebuie să mă adun. Ultima piesă de pe album, ok. Nu jucăm șac, doar că vrea să dăm o tură. Mă hănesc numai cu ură, niște mali în băutură. Mă simt jefui, cred că peisajul ăsta mă fură. Am 1.80, chiar și așa nu am măsură. Târfele mă sună pentru o nouă aventură. Ăla nu-i ecoul meu, sunt doar rapper care mă-ngână. Când eram la pământ, m-am apucat de agricultură. Târfos sunt cel mai bun, fiecare vers e o dumă. Îmi place cum arată, cum se poartă, cum se îmbracă. O chem la mine să dau un ea campiniată. Crede că după ce o fun o s-o mai caut niciodată. Albumul e apă, doar că n-o să te las baltă. Vrem să ne schimbăm, din cate nu prea știm cum. Facem chestii rele, dar suntem oameni buni. Mă duc la Starbucks să-mi iau ceva bun. Mi-au scris numele pe pahar fără să le spun. Asta-i lumea mea în care sunt stăpân. Ăsta-i riscul pe care trebuie să mi-l asum. Ăsta-i momentul în care trebuie să mă adun. Asta-i ultima piesă de pe album, ok. Vrem să ne schimbăm, din cate nu prea știm cum. Facem chestii rele, dar suntem oameni buni. Vrem să ne schimbăm, facem chestii rele, dar suntem oameni buni. Asta-i lumea mea în care sunt stăpân. Ăsta-i riscul pe care trebuie să mi-l asum. Ăsta-i momentul în care trebuie să mă adun. Asta-i ultima piesă de pe album, ok. And this is it. Bun, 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 bun. S-a simțit sincer mai mult de ca un listening part în loc de reacție. Dar sincer mi-a făcut plăcere. Îmi place materialul. Least favorite, ce suntem, sincer, least favorite. Nu, vibe-ul materialului e complet diferit. E mult mai bun. E mult mai bun. E mult mai bun. Bravo, Oscar, când scoți vudu. Oricum foarte bună, niște versuri bune de la Ian. Frumos. Chiar frumos. Foarte frumos. Dume, referință la Lil Wayne. N-ai ce să vrei mai mult. Intro bun, outro bun. Ce trebuie? Foarte bun.